Gata, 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 gata. Nu vă mai băteți ca la box. Ce cum ești? Hai, să te arăt. Eule, stați un pic. Să fie gheu. Stai un pic așa, molanule, că nu te pot arăta. Uite să... Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canal. Ca să continuăm cu seria Ce drăguție!